Eu am început să cânt în anul 1982, într-un cenaclu care se numea Dunărea și era condus de poetul Corneliu Antoniu, care este în stat. Vă mulțumesc, doamne Corneliu Antoniu, pentru că de atunci repertoriul meu de astăzi variază dintre piese de ale mele și voi avea și o piesă dintr-un volum de poezii ale Maria. Peste dealuri, băi și ape, zbor gânduri iar noapte, să ajung în satul. Peste dealuri, băi și ape, zbor gânduri iar noapte, să ajung în satul dintre munți. Să-i aprind iar inima și să-mi simt dragostea, fata mea din satul dintre mulți. Nu am cal și nici mașină, nu mă vede pe lumină, numai noaptea pot să ajung la ea. Martoră e luna plină, că am o dragoste divină și-o iubesc mereu mai rea. Hai, iubito, ce mai stai? Vino iar în poartă, să-ți sărut gura. Hai, că noapte e pustiu și satul e pustiu, vreau ca să te ia. Nu o las și nu-mi dă pace, o iubesc și n-am ce face și în somn tot gândesc la ea. Unde-i vina ce o are, inima încă o doare și am să plec mereu noaptea la ea. Și în prag de sărbătoare am să fac o nuntă mare, să danseze satul întreg la ea. Primirea sa vieții mele, e sărbora printre stele, luminată fii fata mea. Hai, iubito, ce mai stai?